Tehnica numărul 3 din cartea Magia. Hai să vedem despre ce este vorba. Sunt câțiva pași și primul pas reprezintă faptul că trebuie să repeți tehnica numărul 1. Iar dacă n-ai văzut tehnica numărul 1, nu este nicio problemă, mai jos găsești linkul aferent care duce către tehnica numărul 1. Pasul numărul 2 este să alegi 3 persoane dragi ție sau cu care vrei să ai o relație foarte bună și după aceea să faci rost de fotografiile lor. Pasul numărul 3 este să scrii pe fiecare fotografie motivul pentru care ești recunoscător pentru existența fiecărei persoane în viața ta. Începe fraza cu "îți mulțumesc pentru", apoi ia pozele, da, și oriunde mergi, spune mulțumesc de cel puțin 3 ori pe zi. Spre exemplu, mulțumesc, Mona, că ești în viața mea. Ei, și înainte de culcare, ultimul pas, ia piatra magică și repetă tehnica numărul 2. Dacă nu ai văzut tehnica numărul 2, nu este absolut nicio problemă. Vezi linkul de mai jos, aici am pus tehnica numărul 2. Sper să te ajute! Eu, spre exemplu, le mulțumesc și părinților și îi spun mulțumesc mama pentru tot și pentru că mă ajuți cu cei mici. Tehnica numărul 3, magia, sper să te ajute. Numai bine!